stai, am făcut ceva greșit. Ia să-mi zici, te rog, dacă începe. Așa. Bună seara! Bună seara, dragilor! Am întârziat puțin. Dar acum ați gata să încep. Așa. Bună seara, Georgiana, Simona. Mai așteptăm să intre mai mulți. În această seară voi vorbi despre moda sezonului, dar nu înainte de a vă ura un călduros la mulți ani. La mulți ani, cu multă sănătate, că e mai bună decât toate. Bună seara, Daniela Elena. Să-mi spuneți de unde sunteți, de unde urmăriți, din ce oraș, din ce țară, de pe ce planetă. Așa. Live și pe TikTok. Uite, Rodica, Sandu, București, Oradea, Italia. Mai stăm așa vreo 2 minute să se mai adune lume, pentru că am zis că intru la 6, dar n-am reușit. M-am încurcat în cabluri. Așa la început de an, ci că e Mercur retrograd și asta e cu tehnologia, ne dă cu minus. Nu sunt live pe Insta. Ia să vedem. Mersi. Acum, ia să vedem acum. Acum ar trebui să fiu și pe Insta, Facebook, TikTok și YouTube. Da, bună seara. Mai stăm un minut, la și 35 intrăm așa, cu o întârziere de 35 de minute. Sfertul academic. Așa. Sunt live și pe Insta? Așa. Deci, la mulți ani, sper că ați început cu bine anul, ați început cu bine prima săptămână din an, în care mulți dintre voi, dintre noi, ne punem în aplicare promisiunile făcute anterior, dar după prima săptămână, dacă le-am pus în aplicare, le-am și uitat, tot ceea ce ne propunem. De multe ori ne propunem prea multe lucruri și le lăsăm toate. Așa. Poți să te întreb ceva legat de medicină, mă întreabă cineva? Răspund că da. Așa. Deci, bună seara încă o dată și în această seară vom vorbi pentru că vreau să vorbim, să primesc și mesaje de la voi, pe care colega mea va încerca să le adune așa. Legat de imunitate și ce remedii naturale folosiți voi pentru răceală, pentru gripă, și o să le menționez și eu dacă am timp în această seară, dacă nu în zilele următoare, în afară de cele pe care vi le voi comunica eu. Personal n-am mai răcit, n-am mai avut gripă de vreo 7-8 ani, de când am descoperit o rețetă relativ simplă pe care o să vă dezvălui și vouă în seara asta. În urmă cu 7, 8, 9, 10 ani, mai ales când lucram în spital, răceam de 4-5 ori pe an și stăteam bolnav câte 7, 8, 10 zile, așa cum îi stă bine oricui. Da? E frumos omul să stea răcit, să ia medicamente, să bolească și să respecte indicațiile reclamelor TV, că de acolo ne luăm cunoaștere, de la reclamele TV. Și eram șocat tot omul, până când am aflat că lucrurile pot sta și altfel și că
chiar nu e nevoie să stăm bolnavi, chiar nu este absolut nevoie. Chiar putem să, o răceală poate să dureze mai puțin de o zi sau maxim 2 zile dacă n-am fost atenți în prima zi. O secundă. Așa. Vreau să încep prin a vă spune un lucru pe care l-am realizat, mai ales în ultimii 2 ani de pandemie, legat de imunitate, de virusuri. Virus sau virusuri e corect oricum. În general, virusuri se referă la virusurile biologice, iar virusii, în general, la virusii informatici, dar și la virusii biologici îi putem spune tot viruși. Da? Așa, până când Academia Română se va hotărî care e cuvântul utilizat, putem să le folosim în mod corect pe ambele, și virus și virusuri. În această lume sunt milioane sau sute de milioane sau poate miliarde de specii diferite de virus, iar știința până acum nu a cercetat decât aproximativ 7000 și a recunoscut vreo 190 și ceva de mii, da, pe care încă n-a apucat să-i cerceteze, dar sunt milioane. Printre acești, de ce? Pentru că sunt cea mai mică formă de viață, dar unii nu consideră că e o formă de viață, deci este la granița vieții. Da? Deci sunt microbi, microorganisme non-celulare. Sunt miliarde și miliarde în jurul nostru în acest moment, în tot mediul, iar noi nu știm din ei decât nici 0,000000000 și 1%, la 1000, cum vreți voi să considerați. Există în jurul nostru bacterii, există în jurul nostru acarieni, există protozoare cu zecile de mii de specii diferite. Există insecte, există păsări, mamifere și există și câțiva elefanți. Dar nu aici la noi, ci poate prin Africa sau în India mai sunt câțiva. Ce vreau să spun cu asta? Că cu cât vietățile sunt mai mici, cu atât sunt mai multe. Cu cât vietățile sunt mai mari, cu atât sunt mai puține. Cu excepția omului, evident. De aceea, dacă încercăm să identificăm, să alergăm după un virus, da, și pierdem din vedere pe restul de multe miliarde, s-ar putea să avem o abordare haotică și greșită, așa cum nu comentez politica din ultimii 2-3 ani, cred că v-ați dat și voi seama cam despre ce e vorba. Virusii ăștia nu infectează doar oamenii, infectează animalele, plantele, bacteriile. Deci virusii pot infecta bacterii, adică celule. Infectează orice alt organism. Și ce face virusul? Virusul e un material genetic care cumva păcălește organismul gazdă să îi producă propriile proteine. Proteinele pe care virusul le păcălește gazda să le producă, acele proteine, pentru a le produce, consumă energie. Deci gazda, persoana care este infectată, consumă energie pentru a produce proteine pe care virusul le-a dictat. În același timp, persoana trebuie să producă proteine, adică anticorpi, în aceeași măsură în care virusul s-au produs proteine specifice virusului. Da? Deci, dacă virusul a intrat în noi și sistemul nostru imunitar nu i-a făcut față într-un timp foarte, foarte rapid și a reușit să determine corpul să producă foarte multe proteine de ale sale, adică antigene, poate ați auzit de termenul ăsta, corpul nostru trebuie să producă o cantitate cu atât mai mare de anticorpi pe măsura antigenelor produse. Da? Deci dacă am așteptat și am întârziat mai mult timp în a acționa, cum o să vă spun mai departe, cu atât mai greu ne va fi. E ca și cum un inamic intervine într-o țară și nu se iau măsuri pentru a învinge acel inamic la început. Și acel inamic începe să câștige teritorii
și consumă resursele din acea țară. Deci el își hrănește armata cu resursele din acea țară. Da? Și bineînțeles că țara are mai puține resurse și mai puțină energie pentru a lupta cu inamicul. Dacă nu se intervine la timp, nu se intervine prompt. Ce înseamnă resurse? În primul rând înseamnă energie. Da? De ce unii oameni se îmbolnăvesc mai ușor, alții mai greu sau nu se îmbolnăvesc deloc? Pentru că există diferențe între capacitatea diverselor organisme, da, între diversi oameni de a produce energie. Sunt persoane mai viguroase care au capacitatea de a produce mai multă energie și persoane mai plăpânde. Și o să vă zic cum vă puteți mări nivelul energetic în această seară. În afară de energie, mai este nevoie și de nutrienți, resurse. Nutrienții din care se construiesc anticorpii în cazul nostru. Anticorpii sunt armele cu care luptăm împotriva antigenelor pe care virusul ne-a păcălit să-i producem. Deci tot noi am produs. Da? Deci virusul e mic, e o picătură fluge, așa cum se numește. Dacă cineva ne-a strănutat în nas, am luat doar o mică picăturică. În acea picăturică virusul se multiplică de sute și de milioane de ori în corpul nostru, consumându-ne nouă energia. Da? Deci noi pierdem energie datorită faptului că virusul își produce propriile proteine. În același timp, noi avem nevoie de energie să producem o cantitate de anticorpi proporțională cu antigenii. Avem nevoie să transportăm acei anticorpi la locul faptei, da, la locul, să zicem, în căile respiratorii, dacă infecția e respiratorie. Avem nevoie să plimbăm leucocitele. Avem nevoie să, după ce am reușit și anticorpul s-a legat de antigen, după ce s-a făcut acest cuplaj, leucocitele trebuie să digere acest cuplaj, să-l mănânce, să-l dizolve cu ajutorul unor enzime care ele, la rândul lor, sunt proteine. Deci, în toate aceste procese avem nevoie de energie și e, de fapt, o relație matematică aici în joc. Orice virus, orice microb care intră în organismul nostru, corpul reacționează. Corpul nu poate tolera un străin, un agent străin. El începe să acționeze, dar acționează mai lent sau mai rapid, mai prompt, în funcție de imunitate și de capacitatea lui. Și aici intervine, de fapt, ceea ce vreau să vă spun această seară, care sunt metodele pentru a ne crește imunitatea atât pe termen lung, că în mod normal ar fi bine să facem vara sanie și iarna car. Bine, acum nu mai facem nici vara sanie, facem tot car și că nu mai e iarnă, dar e bine să ne pregătim din timp și să vedem ce înseamnă pregătitul din timp. Dar ce facem și atunci când ne-a lovit pocinogul și poate că virusul care ne-a lovit acum e mai puternic și virusii pot fi din ce în ce mai puternici, dar poate că și imunitatea noastră este din ce în ce mai slabă. E greu de spus dacă virusii de azi sunt mai puternici decât cei de acum, nu știu, 10, 20, 50 de ani, sau poate că imunitatea noastră generală a oamenilor a scăzut foarte, foarte mult. Virusii pot fi de mai multe tipuri, ADN, ARN, material genetic care intră în celulele noastre la locul de acțiune și, să zicem, în căile respiratorii sau enterovirusii intră în căile digestive sau, eu știu, pe orice altă cale. Intră acolo și acea informație genetică rămâne, unii viruși au capacitatea de a rămâne stocați toată viața. Își creează așa niște bariere protectoare și sistemul nostru imunitar nu reușește să-i elimine. Cum, de exemplu, herpes, virusul herpetic sau hepatitic, hepatita B, hepatita C. Sunt mulți viruși care rămân acolo în formă latentă și îi ține în frâu, îi ține în loc sistemul imunitar.
Dacă însă sistemul imunitar este slăbit, acești virus se pot reactiva. Deci, concluzia care aș vrea să o trageți de aici e că degeaba alergăm după inamicul din exterior dacă nu ne întărim protecția din interior. Imunitatea înseamnă nu doar să luăm vitamina C, D, zinc și ce o să vă zic, o să vă dau o listă foarte concretă imediat, puțin mai târziu. Imunitatea înseamnă întreg organismul, înseamnă inclusiv masa musculară, pentru că mușchii reprezintă cel mai mare depozit de nutrienți, de aminoacizi ai organismului, de proteine. Da? Noi nu avem o desagă cu proteine undeva. Îi cărăm pe noi proteinele astea, le avem pe noi, carnea e pe noi. Da? Și din acea carne, atunci când suntem bolnavi, se desfac proteinele, o parte din proteine, se desfac în aminoacizi din care sistemul imunitar își construiește anticorpii. De aceea doare musculatura atunci când suntem bolnavi, pentru că apare un catabolism al proteinelor din corp, tocmai pentru a produce anticorpii aceștia de luptă. De aceea e bine să avem o masă musculară cât mai dezvoltată, viguroasă, cât avem noi nevoie. Acum zic că acum să ne facem toți culturiști, dar cât de cât să avem o musculatură tonică, puternică, nu înțesată de grăsime, cum e, din păcate, la marea majoritate a oamenilor sedentari care nu se mișcă. Un alt lucru, dacă tot am ajuns aici la acest aspect, e vorba de hormonii tiroidieni. Hormonii tiroidieni se activează în celulele corpului, în masa musculară și în ficat, deci trebuie să avem și ficatul sănătos, se activează și în creier, dar și în grăsimea brună. Cea mai mare parte din corpul nostru, cam 70-80%, da, din greutatea corpului nostru, ar trebui să fie formată din masă musculară, din țesut muscular. În acest țesut muscular, hormonii tiroidieni se activează ca să producă energie. Dacă noi nu folosim musculatura, avem o slăbire a funcțiilor tiroidiene. Adică acești hormoni nu se activează, nu sunt folosiți și în felul ăsta tiroida se lenevește. Auzim de tiroidă leneșă. Păi e leneșă că e tot organismul leneș. Cum să fie tiroida harnică dacă persoana este leneșă? Da? Deci, mai ales că în mare parte hormonii tiroidieni au rolul de a produce energie pentru a ne mobiliza organismul, pentru a fugi de colo-colo, pentru a ne mișca. Și atunci, dacă nu facem mișcare, avem un downregulation, o scădere a funcției tiroidiene care produce energie. Da? Și nu avem suficientă energie pentru o răceală. Dacă tot sunt aici la capitolul mișcare, un lucru pe care vreau să-l menționez este un antioxidant, se numește superoxid dismutaza, care e unul dintre cei mai puternici antioxidanți care ne ajută în producția de energie și în lupta împotriva virusurilor. Deci, nu ai cum să fii sănătos dacă nu faci sport, dacă nu faci mișcare. Nu se poate așa ceva. Nu există om sedentar sănătos. Da? Deci, în momentul în care ești o persoană care spui că nu te miști, poți să pui eticheta de bolnav. Iar boala nu este cea diagnosticată pe buletinul de analize. Când vă faceți analize la laborator și analizele nu iese bine, deja boala e foarte avansată. Problemele metabolice apar cu mult mai devreme înainte de a putea fi diagnosticate. Da? Deci dacă ai un stil de viață nesănătos și analizele încă sunt bune, asta nu înseamnă că ești sănătos. Asta înseamnă că încă nu e atât de rău. În orice caz, deci mișcarea este foarte, foarte importantă. Dar, atenție, dacă tot am ajuns aici la acest capitol, dacă ne-a apucat răceala, viroza,
gripa, mă rog, toate sunt același lucru, chiar nici nu contează definițiile. Trebuie să ne odihnim. Nu trebuie să facem efort în plus, pentru că mișcarea excesivă, sportul excesiv, cauzează inflamație și cauzează uzura organismului și consumă energie. Deci am făcut greșeala asta de nenumărate ori. În trecut mă antrenam mult mai intens, mult mai frecvent, până când mi-am dat seama că nu este sănătos. Sportul excesiv înseamnă stres oxidativ și nu este bine. Nimic nu-i bun sau rău în sine, contează cantitatea, calitatea, frecvența și contextul. Deci și prea mult sport este dăunător, iar mai ales atunci când organismul se confruntă cu un atac din partea unui virus, e bine să ne odihnim. Să dormim mai mult, să nu ne stresăm, eventual să ne luăm liber de la muncă. Oricum nu suntem eficienți în ceea ce facem dacă mergem la muncă, așa că mai bine stăm acasă. Dar să facem eventual ceva plimbări ușoare, că nu putem sta în pat neapărat toată ziua dacă nu e chiar atât de grav, să facem plimbări ușoare pentru a pune în circulația sângelui în mișcare și pentru a respira. Da? Pentru a face exerciții de respirație care ne aduc nouă oxigenul necesar producerii de energie. Avem pentru producerea de energie cele mai importante instrumente, mașinăriile care produc energie în corpul nostru se numesc mitocondrii. Mitocondriile au nevoie pentru a fi sănătoase și a fi în număr cât trebuie, au nevoie din când în când de către un stresor, cum am spus, sportul și sportul de mare intensitate pe perioade scurte. De asemenea, pentru sănătatea mitocondriilor, somnul trebuie să fie foarte sănătos. Trebuie să ne expunem la lumină naturală cât mai mult pe timpul zilei, iar seara, notați-vă, seara folosiți lumină galbenă, portocalie sau roșie și nu deasupra capului. Deci folosiți o lumină mai jos de nivelul ochilor și faceți tot posibilul să nu stați cu ochii în ecrane albastre, cum stau eu acum. Da, oricum nu mă culc la ora asta, dar după ce închei acest live, de obicei seara, după ora 9, citesc, aprind veioze de culoare galbenă, portocalie, roșie și închid lumina care vine de sus, lumina din tavan. Cumva asta simulează lumina soarelui la apus. Da? Noi oamenii acum, dacă nu prea mai stăm afară la apus și nu prea suntem în concordanță cu acest aspect, e bine să folosim astfel de device-uri de lumină roșie și să facem tot posibilul să nu ne expunem la lumină albă seara târziu, pentru că ne sunt afectate mitocondriile care ne dau energie. Tot pentru mitocondrii, dușurile cu apă rece și saunele fierbinți, alternarea lor, sau apa fierbinte cu apă rece, în special dimineața, ca să ne energizăm. Seara n-aș recomanda dușul cu apă rece pentru că ne alertează. Dar dimineața puteți începe, pentru întărirea imunității, așa, cine nu este obișnuit, câteva secunde, 10 secunde, 20 de secunde astăzi, mâine 30 de secunde, poi mâine 40. Dați cu apă rece așa pe picioare, urcați până la brâu sau mai sus, cei care v-ați acomodat. Mai dați chiar puțin cu apă caldă, mai dați iar cu apă rece și în felul ăsta zi de zi puteți ajunge la 2, 3, 4, 5 minute de stat sub apă rece dimineața și o să vedeți că aveți o imunitate de fier. Eu de câțiva ani nu mai am plovere. Bine, nici nu a fost așa ger, dar chiar dacă e foarte frig afară, eu am geacă și tricou, eu nu mai port. De ce? Pentru că îmi țin metabolismul la un nivel optim și să nu am nevoie de haine prea multe în plus.
Dacă ne uităm la animalele din jurul nostru, cățelul și căluțul stau afară și în decembrie și în august și n-au absolut nicio problemă, deci au termoreglarea bună. Acum, ei trăiesc mai puțin ca noi, pentru că stau prea mult în frig. Noi oamenii însă am devenit prea sensibili și nu mai avem termoreglare, nu mai avem capacitatea să ne producem energie, pentru că prea suntem înfofoliți, prea stăm în zona de confort, în cazul ăsta termic. Deci să ieșim un puțin din acest confort, să ne fie și frig, să mai și dârdâim, atunci se activează producția de grăsime brună, este o grăsime activă metabolic, care activează hormonii tiroidieni și activează tiroida să ne producă energie. Deci avem nevoie de frig din când în când, câte puțin, nu exagerat. Nu aș recomanda terapiile gen Wim Hof prea mult timp, dacă ați auzit de Wim Hof și știți despre ce vorbesc. Omul zăpezii care face băi cu apă, cu gheață în fiecare zi, din punctul meu de vedere, nu sunt sănătoase atât de des. Sunt sănătoase poate câteva minute pe zi, în fiecare zi, să zicem, dar nu exagerat, pentru că creează stres oxidativ și uzură asupra organismului dacă se exagerează. Acum, ce înseamnă exagerat, cât e doza, cât e cantitatea, aici sunt discuții, dar în orice caz a face astfel de terapii exagerate nu consider că e foarte sănătos. Deci, tot pentru întărirea nivelului energetic și bunăstarea mitocondriilor, recomand suplimentele cu magneziu. O să vă dau la sfârșit o listă pe scurt cu doze, dar cei care puteți să vă notați, oricum materialul va rămâne și înregistrat, dar puteți să vă luați și notițe. Magneziu este foarte important pentru producerea de energie la nivelul mitocondriilor. Și magneziul se consumă foarte mult în condiții de stres. Deci dacă sunteți stresați, dacă sunteți surmenați, dacă stați toată ziua cu nasul în telefoane, televizoare, laptopuri, mail-uri, toate aceste impulsuri consumă enorm de multă energie și epuizează rezervele noastre de magneziu. Și dacă nu mâncăm suficiente vegetale, suficiente fructe, legume bogate în magneziu, vom avea carențe și mitocondriile au de suferit. O să vă zic și ce doze să luați imediat. Apoi un alt supliment foarte bun pentru mitocondrii este coenzima Q10, care se găsește în organe, în ficat, în inim, în pipote, în ceea ce consumă multă energie, în organele care consumă foarte multă energie. Coenzima Q10 este foarte scăzută la persoanele care iau medicamente pentru scăderea colesterolului și le scade nivelul energetic. Da? Deci aceste persoane ar trebui să suplimenteze cu coenzima Q10 și eventual să aplice toate celelalte metode naturale de a scădea colesterolul, ca să nu mai fie nevoie de acele medicamente care au foarte multe efecte adverse. Apoi, microbiomul, mitocondriile noastre, deci care produc energie, care sunt centralele energetice de care avem nevoie pentru a susține energia, comunică cu bacteriile din intestine. Ori dacă avem inflamație intestinală, dacă avem probleme digestive, microbiomul este afectat, iar mitocondriile nu funcționează cum trebuie. Deci nu primesc acele semnale în acest sens. Așa. Ficatul. Dacă ai ficatul bolnav, nu ai cum să fii sănătos. Dacă ai ficatul gras, da? În ficat se au loc sute, poate chiar mii de reacții din tot organismul. Ficatul e uzina organismului. Dacă ficatul e gras, da, toate reacțiile sunt date peste cap. Ce trebuie făcut pentru un ficat sănătos? În primul rând, scoasă grăsimea de pe el prin post negru, intermitent. Am vorbit în lung și în lat, găsiți materialele pe canalul meu de YouTube despre postul intermitent.
faceți tot posibilul să eliminați grăsimea de pe ficat dacă vreți să aveți un nivel energetic bun. Un alt lucru foarte important în sensul ăsta este rezistența la insulină. Rezistența la insulină nu permite ca în celulele corpului nostru, inclusiv în leucocite, în macrofage, în celulele imunitare, să intre atâta combustibil cât e nevoie pentru a produce energie. Deci rezistența la insulină e un fel de blocaj în transportul nutrienților în celule. Unul dintre cei mai importanți nutrienți pentru celulele imunitare este vitamina C. Vitamina C seamănă foarte mult din punct de vedere biochimic cu glucoza, cu zahărul, pentru că provine din glucoză. Vitamina C, acidul ascorbic, provine prin 4 reacții chimice din glucoză, din zahăr. Ea se formează în plante, în fructe, în ficatul animalelor. Deci ea provine din glucoză, vitamina C, și folosește aceleași porți de intrare în celule ca și glucoza. Însă, dacă glucoza este foarte mare în organism, în sânge, va avea prioritate glucoza și vitamina C nu va mai încăpea. Da? Glucoza năvălește pe ușile celulelor, iar vitamina C, sărăcuța, nu are cum să intre. Deci degeaba beți sucuri dulci care au și vitamina C, pentru că nu se va absorbi. Da? Zahărul este dușmanul vitaminei C. Da? Deci, dacă vreți ca vitamina C să aibă eficiență, nivelul de zahăr din sânge ar trebui să fie normal, să nu fie crescut. Cum aducem nivelul de zahăr la normal? Iar post negru intermitent. Scăderea rezistenței la insulină, un stil de viață sănătos, evitarea alimentelor procesate și așa mai departe. Stresul produce zahăr. Cortizolul este un hormon glucocorticoid, gluco înseamnă glucoză, deci stresul produce zahăr, pentru că în stres noi trebuie să luptăm, să fugim repede. Da? Pentru orice vietate, orice gâzuță din universul ăsta, orice ființă, stresul înseamnă că cineva vine să o atace, să o mănânce. Da? Suntem fie pradă, fie prădători. Și atunci, în momentul în care ne invadează stresul, crește foarte mult zahărul în corpul nostru. Că trebuie să scăpăm din acel pericol. Dar dacă stresul este cronic, este continuu, apare, și dacă mâncăm și zahăr, se produc dezechilibre ale glicemiei și așa mai departe. Deci, cum scăpăm de stres? Cea mai eficientă metodă de a scăpa de stres este răspunsul natural la stres, adică fight or flight, luptă sau fugi, mișcarea. Nu poți să scapi de stres fără să te miști, oricâtă meditație ai face, oricât ai sta în poziția lotus, oricâte, nu știu, nu ai cum să scapi de stres dacă nu te miști, pentru că adrenalina, noradrenalina, cortizolul, aldosteronul și toți acești hormoni de stres, ei au această, să zic așa, misiune de a crește frecvența cardiacă, de a crește glicemia, de a crește tensiunea arterială, tocmai pentru a ne trimite la bătălie, la luptă, la fugă, la mișcare. Da? Deci, ăsta este mecanismul natural. Deci, când ești stresat, primul lucru este să te miști ca să scapi să diminuezi, să eliberezi acea tensiune acumulată. Nu se poate altfel. Și vă spun așa, pentru că majoritatea dintre voi, dintre cei care vă uitați, sunteți sedentari. 90%, conform statisticii europene, în România cam mai puțin de 10% din persoane sunt active. Cel puțin așa au declarat la ultimul Eurostat. Așa încât nu am vești bune pentru cei care nu au de gând să se mobilizeze.
Dar vestea, ba da, am vești bune, mișcarea nu e chiar atât de grea. Mișcarea e un lucru natural. Orice găzuță, orice cățel, luați un cățel și priponiți-l pe canapea, vedeți dacă nu nebunește cățelul ăla și dați-i și un telefon să se joace. Da, toate vietățile se mișcă, așa încât nu se poate altfel. Nu se poate scăpăm de stres. Pe lângă asta, celelalte metode, evitarea excesului de televizor, de telefon, de orice altceva, evitarea surmenajului informațional, excesului de informații din surse diferite. Asta ne epuizează foarte mult. Mai sunt importante tot așa pentru energie. Omega-3, resveratrolul, așa încât un paharel de vin roșu din când în când e bine, dar nu exagerați. Afinele, fructele de pădure, ciocolata neagră, cum am spus mai devreme, repararea digestiei. Deci dacă nu avem digestia bună, dacă nu avem stomacul bun și intestinele bune, nu putem absorbi nutrienții de care avem nevoie. Nutrienți, cei mai la îndemână nutrienți de care avem nevoie sunt aminoacizii, da? Și luăm aminoacizi sau proteine cât mai ușor digerabile atunci când suntem bolnavi. Dacă suntem relativ viguroși, putem să facem și un post. Animalele care sunt bolnave nu mănâncă atunci când sunt bolnave. Da? Pentru că digestia în sine consumă energie, iar noi avem nevoie de energie pentru a lupta cu virusul, da? Cu răceala, cu boala. Însă, dacă nu suntem foarte bine hrăniți în general și nu avem o alimentație foarte sănătoasă, atunci, în timpul când suntem bolnavi, și acum vin cu rețeta pe care poate o așteptați, atunci când suntem bolnavi, e bine să mâncăm foarte, foarte ușurat. Cum ar fi, spre exemplu, supa de oase. Supa de oase sau supa de pui. Ele conțin aminoacizi și proteine foarte ușor asimilabile. Ouă, brânză și pentru cei care sunt vegani, vegetariani, mare atenție la inflamație. Da? Deci mare atenție pentru că inflamația intestinală consumă foarte multă energie leucocitară. Leucocitele, celulele albe, în loc să se ducă să lupte cu virusul, se duc la intestine să repare ce s-a stricat din cauza alimentelor care sunt foarte inflamatorii. Așa. Deci, în general, pentru o imunitate bună, da? Soare, sport, somn, dușuri cu apă rece, alimentație sănătoasă, post negru intermitent, să avem un aport adecvat de nutrienți, o alimentație echilibrată, fără diete prea restrictive, deci nu sunt adeptul dietelor hipocalorice prelungite, pentru că scad funcția tiroidei, scad nivelul de energie. Deci dacă ții o dietă și mănânci mai puțin decât să te saturi în fiecare zi, la fiecare masă, e mult mai rău decât să nu mănânci deloc. Deci mai bine ții un post, o zi, două, și apoi mănânci pe săturate și mănânci calitativ, decât să mănânci conform unor diete care n-au niciun gust, sunt foarte plictisitoare, creează foarte multă frustrare și nu-ți aduc nici nutrienți. Deci mai bine mănânci mai de calitate, dar mai rar, decât să mănânci 5 mese pe zi sau alte bazaconii de genul ăsta care, să zic așa, chiar nu funcționează. Da? Deci toate dietele astea promovate în ultimii zeci de ani, chiar nu le poate nimeni respecta. Deci dacă nu poți să respecti acea dietă toată viața, mai bine nu te apuci de ea. Toată viața poți să ții câte un post, să nu mănânci o dată pe săptămână în fiecare săptămână, sau
să ai din 7 zile să nu mănânci micul dejun în 3-4 sau în alte zile să mănânci câte un mic dejun sau să sari peste un prânz sau să-ți creezi acea flexibilitate metabolică, acea flexibilitate naturală, fără ore fixe, fără ceas, fără programe, fără șabloane, fără interdicții. Da? Astea cauzează un alt stres. Deci, un astfel de stil de viață îți asigură o imunitate beton pe termen lung. Acum, dacă se întâmplă să avem o perioadă mai stresantă, suntem mai surmenați, poate am exagerat cu sportul, poate, nu știu, am fost la o competiție, că uneori e bine așa să ne mai... și dacă simțim noi că ne-a scăzut imunitatea, ce facem? La primele simptome, și acum chiar vă rog să fiți atenți, vă luați notițe, oricum voi reveni cu această listă pe care o să vă dau acum într-un material mai scurt. Deci, la primele simptome, când simți că te-a luat puțin răgușeala, că s-a umflat puțin gâtul, că începi să strănuți, că ai o stare așa de moleșeală, de oboseală, când simți că te ia, nu aștepta. Lovește, pentru că e momentul în care virusul începe să se multiplice. El începe să consume din energia corpului pentru a-și produce propriile proteine. Da? Și atunci trebuie să-i oferi organismului resursele de care are nevoie. Care sunt astea? Vitamina C. Vitamina C în doze foarte mari, 500 de miligrame sau 1000 de miligrame din 3 în 3 ore, se poate ajunge până la 3, 4, 5 mii de miligrame pe zi, 6, 7, 8, 9 sau 10, deci de 10 ori câte un gram pe zi, dacă ați întârziat puțin și v-a lovit răceala foarte tare și dacă o tolerați din punct de vedere digestiv. Au fost momente când am întârziat și în prima zi și a doua zi, n-am reușit am ignorat acest aspect. M-a lovit foarte tare și a fost nevoie să iau până la 8 sau 10 grame am luat în acea zi și a doua zi eram fresh. Da? Deci această doză se ia în funcție de cât de tare e atacul. Da? Vitamina C intră în celulele imunitare și crește concentrația de peste 10 ori față de normal. Vă dau un exemplu. Macrofagele, monocitele, da? Sunt niște celule albe, celule imunitare care se luptă cu virusii. În celulele roșii, celulele sângelui, concentrația de vitamina C este de aproximativ 40-45. În celulele creierului e de aproximativ 900. În celulele musculare vreo 300. În celulele glandelor suprarenale, vitamina C e cam pe la 2000. De ce? Pentru că glandele suprarenale produc hormonii de stres, cum ar fi noradrenalina. Iar vitamina C este implicată în producția noradrenalinei. Deci dacă suntem stresați, vom consuma foarte multă vitamina C din organism pentru producerea noradrenalinei și nu vom avea suficientă vitamina C pentru monocite, de care ziceam mai devreme. Monocitele au o concentrație de până la 3000, 4000. Deci comparați 50 din celulele roșii cu 4000. Da? Deci e vorba de 100 de ori mai mult. Dacă înțelegeți amplitudinea. În corpul acesta, nutrienții nu sunt așa toți nu e comunism. Da? Diverse celule își iau diversi nutrienți în funcție de misiunea pe care o au. Deci aceste monocite au în mod normal 3800, 4000 unități de vitamina C. În momentul în care se activează și suntem bolnavi, concentrația crește de 8 sau de 10 ori. Asta înseamnă că ajunge la 40.000. Deci o concentrație de peste aproape 1000 de ori decât în sânge. Da? De unde și atâta cantitate de vitamina C? Din rezerve. Care sunt rezervele
de vitamina C din corp? Păi cea mai mare rezervă este masa musculară, dacă o avem. Dacă nu avem, nasol, n-avem de unde. De aceea, oamenii mai slăbuți, mai atrofiați, bătrânii, da? De ce bătrânii prima dată îi lovește, da? Persoanele fragile îmbolnăvesc foarte ușor, pentru că nu au masă musculară, nu au depozit de nutrienți. Da? Deci, vitamina C se găsește pe noi sau, dacă nu, trebuie să o luăm din flacon, în doze foarte, foarte mari, în funcție de cât de tare e boala în acea zi. Atenție! Vitamina C nu se ia zilnic pe termen lung. Scade imunitatea. Persoanele care iau vitamina C pentru o perioadă lungă de timp, zilnic, au imunitatea mai scăzută. Deci vitamina C se ia doar la nevoie, o zi, 2, 3, 4, 5, în doze progresiv scăzătoare în următoarele zile. Da? În funcție și de tolerabilitatea gastrică. Ce poate produce vitamina C dacă am luat mai mult decât aveam nevoie? Scaune moi și diaree, să zic așa, dar și ăla e semnul că am luat prea mult și e ok și nu trebuie să luăm mai mult de atât. Deci cam ăla e, se titrează, să zic așa, pe baza simptomelor. Așa, deci cu vitamina C, urmăriți materialele mele de pe YouTube, veți găsi mai multe explicații și mai multe beneficii și când și cum se folosește. În răceală, la primele simptome, luați câte, să zicem, copiii să ia 500 de miligrame și adulții câte 1000 de miligrame la 3-4 ore, de preferință cât mai naturală, dar multă din vitamina C de pe piață este sintetică și cea sintetică își face treaba într-o oarecare măsură, dar vă recomand să faceți tot posibilul să luați vitamina C de proveniență naturală. Vitamina D. Vitamina D este imunomodulator și avem nevoie să fie în sânge, în sângele nostru, la un nivel de 50 nanograme pe mililitru. Asta ce înseamnă? Faceți analizele de vitamina D. Faceți analizele și luați o asemenea doză încât să ajungeți la aproximativ 50, între 40 și 60. Acum, ce doze sunt necesare? Aici e aceeași discuție. Oamenii sunt diferiți, dozele sunt diferite. În general, în răceală, dacă n-ai apucat, te-a luat răceala, n-ai apucat să-ți faci analizele, nu știi cam câtă vitamina D ai, recomand cam 10.000, 15.000, poate 20.000 de unități, mai ales pentru cei care au și boli autoimune sau așa, recomand o doză mai mare, timp de 2-3 zile. Da? În ziua când începe răceala să te ia, poți să iei 10.000 de unități, 15-20.000, în funcție de cât de mare e răceala. Da? Și apoi următoarele zile scăzut așa și să rămâneți cam cu 5.000, da, pe zi, până când evaluați analizele și vedeți la cât e nivelul din sânge. Ar trebui să fie în jurul valorii de 50. Magneziu. Magneziu, 500 de miligrame de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Zincul, 25 de miligrame de 2 ori pe zi, 50 de miligrame. Potasiu, clorură de potasiu. Potasiu e important, foarte important pentru producția proteinelor și mai ales într-un astfel de proces se produc foarte multe proteine. Atât virusul își produce propriile lui proteine, trebuie să-l ajutăm puțin cu potasiu, da? El oricum își face treaba. Nu, mai ales avem nevoie pentru construcția anticorpilor de potasiu. Așa încât clorură de potasiu sau citrat de potasiu, 1000-2000 de miligrame într-o astfel de situație și alimente mai bogate în potasiu. Am un video despre potasiu pe YouTube. Quercitină, 500 de miligrame. Quercitina se găsește în ceapă și în usturoi. Cât mai mult usturoi, dacă tolerați. Ceapă, dacă tolerați. Cătină, ghimbir, miere de albine. Mierea de albine este singurul aliment care nu se strică.
da, a găsit miere de albine comestibilă de veche de 3000 de ani. Asta înseamnă că bacteriile sau celelalte microorganisme nu au reușit să facă față sistemului antimicrobian, antiseptic pe care îl are mierea de albine. Da? Deci miere de albine în astfel de situații, dar nu o puneți în ceai fierbinte. Mierea de albine nu trebuie încălzită la peste 40 de grade. Cum vă dați seama dacă apa are 40 de grade, dacă nu aveți termometru, vedeți dacă vă frige sau nu. Dacă nu vă frige, înseamnă că are sub 37 de grade câte temperatura noastră internă, așa încât deci puteți pune miere în ceai. Deci dacă s-a răcit. Dacă nu aveți răbdare să răcească, aruncați 2-3 cuburi de gheață și puteți pune și miere. Așa. Odihnă, da, cât mai multă, gargară cu apă cu sare, mai ales la început, mai ales când simțiți că vă ia. Și cam acestea sunt ceea ce se poate face rapid, da? Ca să nu vă ia răceala. Dacă v-a luat, același regim, dar în doze mai mari. Încă o dată repet, vitamina C, 1000 de miligrame. Astea sunt doze pentru adulți, la copii în funcție de vârstă, în fine, doze la jumătate, să zicem. Deci vitamina C 1000 de miligrame din 3 în 3 ore, din 4 în 4 ore, cam așa, în funcție de toleranța digestivă, eventual cu ceva alimente sau cu ceva supă de pui sau pentru cei care au probleme digestive și nu pot tolera, deci nu neapărat pe stomacul gol. Aici sunt discuții și discuții. Vitamina D, 10.000 de unități în primele zile, o zi, două, așa. Magneziu, 500 de miligrame ori 2. Zinc, 25 de miligrame ori 2. Potasiu, 1000-2000 de miligrame, așa. Quercitina sau usturoi, ceapă, ghimbir, turmeric, așa, antioxidanți, odihnă, gargară, miere. Și cam astea ar fi cele mai bune remedii care, mă rog, pe mine m-au ajutat să nu mai am mucozități și tuse în ultimii 7-8 ani. Până la acel moment, cum am spus la început, aveam câte 4-5 episoade de răceală puternică pe an. Asta pentru că și exageram cu efortul fizic de multe ori și nici nu știam lucrurile astea. Stăteam cu medicamentele în geantă ca orice doctor care se respectă și prelungeam boala. Deci aceste antiinflamatorii care se dau în răceală, ele de fapt înfrânează acest proces de vindecare. Da? Antipireticele, acele care scad febra. Păi febra de ce? De ce apare febra? Febra apare pentru că orice motor care funcționează produce căldură. Asta înseamnă că în corpul nostru foarte multe motoare funcționează. Da? Motoarele energetice celulare, mitocondriile sunt băgate toate în priză și produc foarte multă căldură, să producă foarte mulți anticorpi să lupte cu dușmanul. În momentul în care noi blocăm aceste mecanisme cu ajutorul, știți voi cui, și nu ajutăm procesul, da? Lungim acea boală 7 zile, 10 zile, da? În loc să o rezolvăm rapid într-o zi. Dacă e cazul și sunt printre voi care au problema asta acum, să testeze și aștept feedback, aștept comentarii, dacă a funcționat, dacă nu știu. Și mai sunt mai multe aspecte, adică toate remediile astea naturale au o logică, au un sens, ele funcționează și dacă psihicul e de așa natură încât să creadă, nu că să creadă, să trimită semnal pozitiv în organism pentru vindecare. Dacă energia este negativă, dacă emoțiile sunt negative, dacă stresul este foarte mare, da, corpul nu se vindecă așa de ușor.
Și atunci, da, mecanismele sunt foarte, foarte complexe. Luați informația pe care v-am dat-o pur și simplu, folosiți-o după cum considerați. Ideal ar fi să practicați cât mai multe din recomandările mele. Dacă luați doar o bucățică, s-ar putea să nu funcționeze totul, adică dacă luați doar vitamina C și nu țineți cont de zinc, nu țineți cont de magneziu, nu țineți cont de vitamina D, nu țineți cont de toate celelalte lucruri pe care le-am spus, nu vă construiți o masă musculară, nu faceți mișcare și așa mai departe, s-ar putea să nu funcționeze la fel. Da? Asta nu înseamnă că vitamina C e vinovată. Asta înseamnă că nu. Acum voi răspunde la câteva întrebări. Dușul rece e cel mai bun remediu. Da, practicat înainte de a te îmbolnăvi, nu atunci când te îmbolnăvești. Dacă te-ai îmbolnăvit, stai potolit, nu supune corpul la alți stresori. Dacă ținem post intermitent, putem bea ceai cu miere. Și postul ăsta, postul nu trebuie să fie neapărat absolut, să zicem că am greșit foarte rău. Bineînțeles, n-ar trebui să consumăm calorii și mierea conține destul de calorii. Dacă vrem să facem un post intermitent adevărat, să nu activăm. Deci aș recomanda să nu. Dar dacă nu puteți să beți ceaiul chiar sec așa, acolo o linguriță de miere nu dă peste cap prea tare. Am prins o gripă din mers, dureri de cap, de oase, prima zi cu temperatură insuportabilă la pat. Ce trebuie să iau să scap mai repede de ea? Păi exact ce am spus până acum. Dureri de cap, de oase. De ce doare capul? Deci capul doare în special din cauza deshidratării, pentru că în momentul în care crește temperatura, respirăm mai mult, atragem mai mult oxigen, să producem mai multă energie, respirăm mai mult, producem mai multă căldură și pierdem mai multă apă. Deci ne deshidratăm. Deci foarte mare atenție la hidratare. Hidratați-vă tot timpul, dar mai ales atunci când sunteți răciți. Da? Și hidratarea nu se face doar cu apă, ci și cu săruri. Cum v-am spus, clora de potasiu, sarea de bucătărie. Deci dacă țineți post, atenție, dacă țineți post negru în timp ce sunteți bolnavi, aveți grijă la săruri, luați săruri, da? Pentru că în timpul postului se pierd săruri. Da? Noi ardem calorii, eliminăm apă, prin procesul de ardere se produce apă, apa elimină sărurile, fie prin transpirație, mai ales dacă avem și febră, transpirăm, eliminăm săruri și dacă nu mâncăm, nu aducem înapoi sărurile, ne deshidratăm prin pierdere de electroliți, prin pierdere de săruri. Deci mare atenție la hidratare și la săruri. Deci doare capul din cauza deshidratării, iar oasele dor din cauza catabolismului și din cauza corpul își trage din oase, își trage din mușchi, își trage aminoacizii ca să producă anticorpi. De asta sunt durerile. Miere de albine, cătină, soare pentru imunitate. Foarte frumos. Febră, a treia zi am luat Coldrex. Asta, ca să lungească boala, vreo 7 zile. Ceai cu așa, mă doare în gât, am frisoane, este suficient? Păi, pune în aplicare ce ți-am spus și... Bun. Usturoiul ajută în vindecarea unei răceli. Usturoiul, bineînțeles că ajută, am spus. Baie cu sulfat de magneziu, foarte bine, baie cu magneziu, da? Deci magneziu, cum am spus mai devreme, se poate, pentru cei care au intoleranță digestivă, e o soluție foarte bună, magneziu cutanat, uleiul de magneziu, baia cu săruri de magneziu, se absorbe și prin piele și e o soluție foarte bună, mai ales pentru cei care nu tolerează. Magneziu poate crește tranzitul intestinal, poate da diaree, deci e o soluție foarte bună. Mulțumesc pentru... În ce constă micul dejun ca să fim sănătoși zi de zi? E un subiect pe care îl voi aborda cu altă ocazie. Eu într-o săptămână iau micul dejun de 2-3 ori, în celelalte zile nu iau micul dejun. Și mănânc în general, să zic, ouă, avocado, brânză,
nu mănânc carne la micul dejun. Mănânc oricum carne, nu mănânc foarte des, mănânc carne, nu zilnic, dar de 3-4 ori pe săptămână consum carne, dar nu la micul dejun, pentru că carnea necesită un proces digestiv mai anevoios și consumă energia. Ce să fac ca să-mi controlez emoțiile negative? Întreabă cineva. Ana, fă sport prima dată și apoi vezi de unde sunt emoțiile alea negative. Rezolvă conflictele, ieși dintr-o relație toxică, dacă ești într-o relație toxică. Relația toxică poate să fie cu oricine, și cu părinții, și cu vecinii, și cu profesorii, și cu... Da? Vezi cine te trage și îți consumă energia, care sunt vampirii energetici. Câtă sare să punem într-un pahar cu apă? Câtă consideri. Până acum noi suntem diferiți. Magneziu se ia seara și dimineața, dar o soluție mai bună dacă suntem bolnavi, deci magneziu ajută sistemul nervos așa în general. Dacă suntem bolnavi, luăm de 2 ori pe zi. Dacă nu, cam 500 de miligrame ar ajunge undeva seara, sau uite, o baie cu săruri de magneziu, ulei de magneziu cutanat, ca să nu supra-solicităm sistemul digestiv. În general, aceste suplimente vi le recomand cu mâncare, pentru a se amesteca acolo în stomac. Nu prea, unele nu sunt ok pe stomacul gol. Unele da, dar unele nu. Mai citesc câteva sugestii. Așa, unii fac reclamă aici la vitamina C. Căutați vitamina C cât se poate de naturală, se găsește mai greu, dar vă faceți stocuri, oricum aveți nevoie oricând. Adică orice om e bine să aibă în casă niște vitamina C în caz de nevoie și vitamina D la fel. Vitamina C nu rămâne în organism, nu putem face exces de vitamina C decât pe termen lung, adică dacă, cum am spus, nu recomand să luăm în fiecare zi pentru că ne strică imunitatea, ne scade imunitatea, dar trebuie să o avem acolo, la nevoie. Vitamina C ajută și în insolații, dar cei care mă urmăriți știți că am vorbit în lung și în lat și oricum găsiți materiale pe YouTube. Așa. Să vedem aici. Dacă aveți remedii, o să mai caut câteva remedii, dacă aveți alte idei, alte soluții pentru a vă vindeca natural, de ce v-am spus eu aici, vindecă în mod natural, într-o zi, 2, orice tip de răceală, oricât de grav ar fi. Cred că și Ebola, dacă luăm dozele uriașe necesare în funcție de gradul, puterea acelui virus, pentru că corpul nostru are de fapt toată mașinăria necesară pentru a răspunde oricărui virus, doar că trebuie să o facă prompt, trebuie să o facă rapid și mecanismele să nu fie date peste cap. Da? Deci avem în noi tot sistemul imunitar e un univers uriaș și eu nu cred că se cunoaște în lumea științifică nici 1% din tot ceea ce înseamnă sistem imunitar, din toată această biochimie, din toate aceste mii, sute de mii, de milioane de molecule care interacționează în toate felurile. Nici măcar nu cred că e necesar să căutăm acul în carul cu fân, când avem la îndemână toate aceste metode simple pe care omenirea le știe de mii de ani. Da? Omenirea știe de mii de ani că unde nu intră soarele pe geam, intră doctorul pe ușă. Asta înseamnă vitamina D. Nu? Nu e nimic, usturoiul e cunoscut ca antiseptic și antibacterian, antiviral de mii de ani. Deci eu nu vin cu invenții noi. Legat de vitamina D, întreabă cineva de dozele foarte mari deodată. Știu că sunt anumite injecții cu doze uriașe de 200.000 de unități. Nu prea sunt de acord cu așa ceva, deoarece nu cred că nimic
în doze, adică ceva în doze uriașe, când intră în corpul nostru într-o doză nenaturală, răspunsul receptorilor la acel hormon, la acea substanță, în cazul ăsta vitamina D, nu e același ca în cazul în care ar intra într-o doză normală. Da? Dacă ne expunem la soare într-o zi, avem, nu știu, 10.000, 15.000, cam poate pe acolo producem vitamina D în corpul nostru. Ori să vii deodată cu 200.000 într-o injecție, nu știu care e metabolismul, nu cred că e prea fiziologic și n-aș recomanda. Deci mai bine doze mai mici. Așa, mai citim câteva, mai citesc câteva, da, sugestii. Da, eu nu pot să beau apă suficientă și sunt deshidratată. Ce pot lua? Păi deshidratare din cauza lipsei sărurilor și poate să mai fie un aspect. Acum nu știu dacă e cazul doamnei Mariana, așa. Dacă nu consumă suficiente proteine sau ficatul nu este suficient de sănătos sau e o problemă cu proteinele din organism, nu țin apa în corp, în sânge. Deci sângele nostru e ținut, da? Deci presiunea se numește coloid osmotic, e ținută de proteine. Deci dacă nu avem suficiente proteine în corp, nu putem ține apa. Deci nu doar sărurile lipsesc, ci și proteinele. Posibil să fie o astfel de situație sau altceva, trebuie văzut. Mă întreabă cineva, fără legătură cu subiectul, dar totuși o să răspund, Mirela Filip. Să spuneți care este tensiunea limite normale pentru un bărbat de 35 de ani cu înălțime de 1,98 și cu activitate sportivă. Tensiunea trebuie măsurată în repaus, în poziție șezândă, cu brațul sprijinit așa de un capăt de pe masă sau, da? Deci nu în picioare, nu culcat, să fie o poziție șezută și se măsoară cel puțin de 2 ori la ambele brațe și se consideră a doua măsurătoare. Prima măsurătoare în general iese mai mare din cauza stresului că nu știm cât este tensiunea. Deci în momentul în care ții tensiunea și nu știi cât e și ai acea curiozitate, acel stres, îți crește tensiunea din cauza acelui stres. Deci tensiunea asta variază foarte mult în funcție de emoții. Așa încât, pentru o persoană care are astfel de suspiciuni dacă are sau nu hipertensiune arterială, e bine să-și măsoare de mai multe ori pe zi tensiunea, să considere a doua măsurătoare și după ce se obișnuiește cu chestia asta să nu mai măsoare deloc. Dacă este în parametri normali, cum ar fi în cazul acestei persoane, să zicem 110 sistolica, deci tensiunea mare, cu vreo 70, da? Deci 110 până în 130, cam pe acolo ar fi o tensiune ideală, aia mare, iar cea mică 70-80 în condiții de repaus. Bineînțeles că după efortul fizic, după sport, tensiunea poate varia în funcție de tipul de antrenament. Antrenamentele cu greutăți au un efect, antrenamentele cardio au alt efect, dar în general, după o anumită perioadă, după câteva ore după efortul fizic, tensiunea ar trebui să fie mai scăzută decât înainte. Deci, cam 11 cu 13, între 11 cu 7 și 13 cu 8, pe acolo ar fi o tensiune ok. Nutriția și stil de viață, da. Legat de cei care doresc sfaturi personalizate, din păcate nu mai pot da consultații private. Vă anunț de pe acum că voi organiza, începând din luna martie, mai sigur, workshop-uri și conferințe. Primesc foarte multe solicitări și intenția mea de anul acesta este să creez mai multe materiale, mai multe live-uri, să vin cu informații pentru toată lumea, informații gratuite, din care
cu bunăvoința voastră puteți învăța, le puteți pune în aplicare și mai departe puteți să le transmiteți și altora, făcând astfel un bine exponențial. Deci informația aceasta, share, like, subscribe, ajunge la mai mulți oameni și în felul ăsta mai mulți oameni pot fi ajutați. Cei care solicită consultații private, în primul rând, deci celor care solicită, au astfel de solicitări, în primul rând le recomand să urmărească toate materialele mele video și să pună în practică. Deci m-am vorbit și cu echipa mea, nu voi lua nicio consultație de la persoane care încă nu s-au apucat de mișcare, care încă nu fac sport, care încă nu au pus în practică postul intermitent. Aceste două elemente, da, aduc beneficii, peste 50% din beneficii doar mișcarea și cu postul intermitent. Deci persoane care încă nu au pus în practică ceea ce deja am vorbit, să-și facă temele și abia după aia vom vedea dacă sunt situații mai complicate pe care pot veni cu ceva în plus. Ca să vorbesc într-una despre postul intermitent. Cine vrea informații, găsiți pe canalul meu de YouTube, am explicat în lung și în lat, despre sport nu mai spun și așa mai departe. Găsiți, informațiile sunt acolo și intenția mea de anul ăsta este să vin cu mult mai multe informații, mult mai bine structurate, mai organizate și cam atât. Cu promisiunea că voi face din acest live un obicei. Vă mulțumesc frumos și ne revedem la următorul. Urmează materiale bombă pe care le pregătesc despre funcția glandei tiroide, despre hormonii tiroidieni, despre hipotiroidism, materiale despre digestie. Foarte multe persoane au astfel de probleme și la asta lucrez acum. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și mai scrieți în comentariile la acest video, mai scrieți remedii mai deosebite în afară de cele pe care le-am menționat și cele pe care le consider că n-au fost menționate, le voi publica, le voi aduce la aminte, le voi spune și altora dacă le consider benefice, nu știu, o să le analizez. În felul ăsta creăm așa o comunitate, ne împărtășim informația și putem fi cu toții mult mai sănătoși. Mulțumesc frumos și multă sănătate și aștept feedback să-mi spuneți dacă a funcționat rețeta. O seară frumoasă!